În perioada 26 iulie, 1 august, în Petroșan și Varpalota au fost organizate tabere pe bază de reciprocitate între cele două localități înfrățite. Câte 20 de copii cu rezultate meritorii la învățătură s-au deplasat în România, respectiv Ungaria, unde au vizitat mai multe obiective turistice sau culturale. În zilele în care s-au aflat în Valea Jiului, copiii din Varpalota din clasele 5-8 au vizitat Institutul de Mine, Muzeul Mineritului, stațiunea Giugiubăi, Castelul Huneazilor sau Masivul Parâng. La plecarea spre casă, care a avut loc în cursul acestei dimineți, copiii din Varpalota le-au lăsat primarului și consilierilor locali din Petroșani o scrisoare de mulțumire pentru găzduire. Au scris drumul lor către Petroșani, pe zile foarte pe scurt ce au văzut, ce au constatat aici la Petroșani și în final au mulțumit conducerii Consiliului Local și al primăriei, de fapt, pentru condițiile oferite. Copiii din Petroșan, care au fost în tabără în Ungaria, s-au întors și ei acasă în cursul zilei de ieri.